Bancherii trebuie să negocieze mai bine cu clienții ca să-și scadă costurile de judecată. Acesta este sfatul pe care șeful BNR, Mugur Isărescu, l-a dat ieri băncilor comerciale. Într-un moment în care încrederea în sistemul bancar este la pământ, iar numărul de procese în instanță a crescut, Isărescu a făcut apel la soluții alternative de mediere. De cealaltă parte, avocații specializați în litigii bancare susțin că în tribunale juriștii băncilor sunt într-un adevărat război cu împrumutații. La conferința care promovează rezolvarea litigiilor bancare prin Centrul de Soluționare Alternativă, Mugur Isărescu a declarat indirect că procesele numeroase ale băncilor sunt decontate tot de clienți, dar de cei buni platnici. Costurile cu litigiile apasă pe ambele părți. Apasă pe ambele părți și dacă vrem să avem costuri ale creditului mai scăzute, nu, dobânzi mai scăzute, comisioane mai scăzute, trebuie să ne gândim și la aceste costuri. Problema cheie pentru banchieri. De aceea nici ei nu trebuie să fie încăpățânați. Să-și reducă și ei cheltuielile, costurile de judecată. Avocații specializați în litigii bancare susțin că vorbele guvernatorului sunt în zadar. În realitate, în procese, în relațiile concrete dintre bănci și oameni, nu numai că nu există compromis, nu numai că nu au fost, cum să-i spun, îndulcite relațiile, nu au fost tonul îndulcit, dimpotrivă s-a întins coarda pur și simplu la maxim. În timp ce guvernatorul militează pentru Centrul de Soluționare Alternativă a Litigiilor, o instituție înființată anul trecut, care până acum a reușit să rezolve 40 de cazuri, majoritatea de clauze abuzive la credite în lei și euro, avocații mizează pe noua decizie a Curții Europene de Justiție. Aceștia spun că oamenii pot obține mai mult, chiar dacă procesele durează. Curtea Europeană de Justiție a dat pe 20 septembrie o soluție într-un caz din România, în care a arătat că banca ar fi trebuit să furnizeze împrumutatului informații suficiente ca să decidă prudent. S-a încălcat unul dintre cele mai importante principii în materie de risc, de credite de acest gen care sunt riscante, nu au fost avertizați oamenii. Hotărârea Curții Europene este obligatorie pentru instanțele din Europa și a stârnit optimism în toate țările expuse la aceste credite în monede exotice, cele mai aprinse dezbateri fiind în Franța, Spania și Croația. De Ziua Internațională